Astăzi vremea va fi călduroasă în cea mai mare parte a țării. În vest și sud-vest se va instala canicula, iar după amiază disconfortul termic va fi ridicat. Temperaturile maxime se vor încadra între 27 și 36 de grade Celsius, cu cele mai scăzute valori pe litoral. La noapte cerul va fi mai mult senin, cu vânt slab și moderat. La munte sunt posibile ploi de scurtă durată. Temperaturile minime se vor încadra între 13 și 23 de grade, mai scăzute în depresiunile din estul Transilvaniei, unde se vor înregistra 7 grade Celsius. În capitală, vremea va fi astăzi călduroasă, cu temperaturi maxime de 32 de grade Celsius. La noapte cerul va fi senin, iar vântul va sufla slab și moderat. În zilele următoare însă, temperaturile vor continua să crească, iar vremea va deveni caniculară, cu disconfort termic ridicat. Temperaturile maxime vor ajunge la 33-34 de grade Celsius. Pe litoral, meteorologii anunță vreme frumoasă cu temperaturi maxime de 28 de grade și vânt slab și moderat. Noaptea cerul rămâne în continuare senin, iar temperaturile minime vor fi de 19 grade. În zilele următoare, vremea se va menține călduroasă, caniculară în sud și sud-est, unde disconfortul termic va fi ridicat, iar indicele temperatură umezeală va depăși pragul critic de 80 de unități. Temperaturile maxime vor atinge valori de 36 de grade Celsius.